Este adevărat, mulți dintre voi aveți ocazia să țineți în mâini monede de 2 euro, dar, fără să vă dați seama, de multe ori dețineți monede de 2 euro comemorative, cum sunt acestea din imagine, și în loc să le păstrați, le repuneți în circulație. Este adevărat, nu toate monedele de 2 euro comemorative trebuie păstrate. Nu sunt toate super valoroase. De exemplu, aceste monede, uitați-vă, au un tiraj destul de mare, de ordinul milioanelor. Pentru această monedă din Italia există un tiraj de 3 milioane de monede, deci nu sunt nici scumpe, nici rare. Dar te rog, fă acest test chiar acum. Uită-te printre monedele tale de 2 euro și vezi dacă ai această monedă din Monaco, anul 2007. Dacă deții această monedă, cu adevărat poți avea motive de bucurie. Tocmai ai găsit o monedă scumpă și rară. Scrie-mi chiar acum, în secțiunea de comentarii, dacă ai această monedă. Pentru mai multe videoclipuri, vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube George Numis pentru a fi la curent cu toate noutățile.